La Stoienești s-a deschis de curând, prin programul de investiții din zona montană, finanțat de Ministerul Agriculturii și Dezvoltării Rurale, un centru de colectare a laptelui, realizat de către medicul Marius Oancea. Totodată s-a inaugurat și punctul gastronomic local Casa Tanti Maria din aceeași localitate. La eveniment a participat fostul ministru al Agriculturii Petre Daia, însoțit de către reprezentanții ai Consiliului Județean Argeș, ai prefecturii, primarii din localitățile învecinate, dar și ai Comitetului de Masiv, Grupa de Munți Făgăraș. Familia Oancea este o familie de medici. Marius este medic stomatolog, soția sa diabetolog. Cu toate acestea, nu au putut lăsa deoparte moștenirea de la părinți, astfel că au avut grijă de gospodărie, au extins-o și acum au ridicat un punct de colectare a laptelui în comună. Laptele colectat este preluat de o fabrică de procesat tot din Argeș. Am venit în această zonă unde nu exista un medic stomatolog acum 14 ani când am ajuns aici, iar în urmă cu 7 ani am fost printre primii crescători de animalele care m-am autorizat tip A. Dețin terenul, cea mai mare parte din teren este moștenire de la bunica mea, o altă parte de teren am cumpărat, dețin o proprietate de teren destul de măricel, de măricică, și din cauza aceasta m-am axat pe creșterea animalelor și ca și o necesitate a valorifica acest teren. Și este, neavând forță de muncă în zonă și neavând, fiind alți crescători de animale de bună credință, am fost nevoit să fac această investiție prima dată ca instalare tânăr fermier. Construcția adăpostului grajdului a fost făcută din bani proprii, iar modernizarea cu acel tractor am fost pe instalare tânăr fermier. Iar pe etape încerc să ajungem la cel puțin standardele care au fost în trecut. Standarde, adică să fim la adăposturi cu mecanizate la animale, iar și colectarea și procesarea se poate face în această localitate. Deocamdată colectez laptele doar din ferma proprie, îl distribui către singura fabrică care procesează lapte crud, lapte nepasteurizat, de la noi din județ, este la fabrica Brădet. În rest, toate fabricile folosesc lapte praf. Tanti Maria este un brand deja cunoscut în Argeș, produsele sale fiind prezente și promovate la multe dintre evenimentele Consiliului Județean. Acum, în Stoienești, puteți găsi și punctul gastronomic local, unde puteți degusta 21 de produse montane atestate. Cu deschiderea punctului gastronomic local, așa cum știm noi să-l facem, într-o gospodărie țărănească, dar în același timp într-o secție de producție modernă, cu utilaje, dar având în vedere că noi menținem încă tradiția, adică tot ce se făcea la țară, într-un loc unde pe acea secție de producție se face totul manual, se face totul pe lemn de foc, așa mă acreditați cu 21 de produse montane. Este foarte important că această zonă montană ne oferă cam tot ce vrem noi. Începând de la mungurii de braz sau colune de braz care începe acum în primăvară, cu măcrișul și terminând cu ciupercile. Adică avem o varietate de fructe de pădure și ciuperci de pădure în care ne putem permite orice. Ce să vă spun? În principal, noi ne facem treaba așa cum este. Inițiativa celor două familii, Oancea și Găncilă, din Stoienești, demonstrează că se poate face agricultură performantă și în Mușcel, cu investiții din bani guvernamentali.